Fiți gata! Și... Salut și bine v-am găsit la un nou episod de vlog. Eu sunt Kivi. Iar eu sunt Ana. Iar acesta este primul episod în colaborare cu Ecstasy App. Poate că vă întrebați de ce suntem la ora asta aici pe o pistă de karting. De ce? Pentru că poate ați avut și voi momente în care ați vrut să vă recreați sau ați avut nevoie să rupeți puțin rândurile cu o altă activitate decât în modul obișnuit. Și atunci, ce puteți face? Puteți intra pe App Store sau Google Play și puteți descărca aplicația Ecstasy, A Life to Remember, și de acolo puteți bucui absolut orice fel de experiență doriți voi. De la experiențe de relaxare, masaje, cină romantică, până la cele mai nebune experiențe pline de adrenalină. Cel mai important și frumos lucru la această aplicație este și faptul că poți dărui o experiență cuiva. Prin urmare, noi ne-am hotărât să nu venim singuri și a venit cu noi și Ionuț, John. Plus Marci, care ne va filma, pentru că ne era greu să filmăm din kart, să ne filmăm unul pe altul. Am decis să alegem o experiență care s-ar mula pe stilul nostru de viață și care, bineînțeles, ar trebui să conțină motor. Dacă conține motor, noi suntem fericiți. Așa că ne-am făcut o rezervare pe aplicația Ecstasy la o tură de karting aici, lângă Dej, la TT Karting Transilvania. Rezervarea a fost făcută, mergem acum să preluăm carturile, căștile și tot echipamentul necesar și pornim. Cum îi zice? Hai între noi! Da, da! Marci, dai startul! Fiți gata! Și... Încolo! Foarte fain. Și scoți și timpul, poate scos un timing bestial, scoate și timpul, de la recepție se afișează timpul. Oh, da? Numărul cartului să vezi. Ești 18, Johnny, 19, noi. Ai pus 2, sunt minut. Bam!
Și am avut mănuși. Ia uite. Am mers rău? N-am mers deloc. Când ești acolo... Am pus frână. Acolo da, aici da. Aici. Am terminat prima tură, ne-am luat 2 ture pentru că eram sigur că o să ne prindă virusul și o să vrem mai mult. Ne-am dat câte 2 ture de câte 10 minute pe carturile de 13 cai. Între timp au mai venit niște băieți și ne încălzesc pneurile. S-au învârtit ăla din spatele nostru. Mai știu pe cineva care se învârte. Exact în aceeași curbă în care s-a învârtit și Ana. Noi acum ne-am încălzit pentru că ne-au înghețat mâinile, deci dureau efectiv. A reușit să ne încălzim și vom apela la niște mănuși pentru a doua tură ca prim feedback. Suntem foarte încântați. Demențial. S-a stricat. Ia. Vă ajut? Da. Hai, serios, ți-a plăcut? Sănătate, nu mai bine. 5-4? Și eu 5-6. Dar ce mi-am îmbunătățit eu timpul? De cine a fost 13-le? Eu. Tu ai fost 13-le? Am terminat și cea de-a doua tură. De data asta s-a văzut că am avut mult mai multă experiență. La mine, da, mi-am îmbunătățit timpul cu 20 de secunde. Am fost la o secundă în spatele lui Ana a fost la o Kiwi, secundă în spatele meu, deși are 40 de kg în minus față de mine, ceea ce ar putea fi un avantaj destul de mare. Dar ne-am distrat, a fost frumos. Suntem un pic rupți din punct de vedere fizic. Ana a fost și lovită puțin. S-a lovit singură, M-am nu lovit noi. singură în scaun. O să se vadă pe filmările mele, probabil, cum sare cartul din stânga în dreapta. Dar și noi și John ne-am plâns de durere de brațe. Te epuizează destul de mult. Chiar și 2 ture de câte 10 minute. În final, ca și concluzie, a fost minunat, vă recomandăm cu tot dragul. Înainte de final, dorim să mulțumim Ecstasy pentru această experiență. Ne vedem la următoarele experiențe pe care le vom bucui curând. Iar până atunci, nu uitați, ne puteți susține pe Patreon sau prin site-ul nostru www.cutreier.ro, unde puteți găsi articolele noastre. Iar până data viitoare, nu uitați, like, share and subscribe.